Una, două, trei. Pui, mă, bă, să moră dacă e apă, că e Doamne, hai, mă, bă, să de apă, bă, dacă era iam, lasă-o drept. De mă, de că nu pune cu ei, eu sunt un fraier, e monos. Te filmezi, stai să te filmezi. Termină, mă, gata, mă, lasă-vă așa. Bă, pune la mine pe tine, dacă ne zici mai puțin corect. e pornit. Gata? Da. 1, 2, 3 și... Numără. Numără. Stai, Vasile, stai! Stai că n-a pornit! Pornește-mă! Stai, mă! Gata? Gata! 3 și acum, hop! Gata? 2, 3 și... Tot, Vasile! Tot la capăt! Respir cu urechile, bagi urechile! Ei, bă, nu Și încă un minut? Un minut, mai dați un minut! Nu. Stai că vine! Ca să zici. Ia-ți masă, că te dăm eu. George, de nu pot sule! Asta ne-am Stai, stai.